Bună seara, vă mulțumim că ați venit în această seară la Hotel Caro. De data aceasta voi vorbi la microfon pentru a fi mai bine auzită de toată lumea. Ne-am adunat un număr destul de mare astăzi. Celebrăm, bineînțeles, Arta și avem pe Simeze o expoziție care are, bineînțeles, o denumire simbolică pentru noi, expoziția Conexiuni. Este vorba despre legăturile dintre oameni, legăturile pe care toți le avem între noi, cu toți. Din păcate trăim foarte mulți separați de ce este în jurul nostru. Noi vă invităm să vă conectați cu ce este în jurul nostru și mai ales cu oamenii. Și pentru că noi facem tot ceea ce facem cu multă plăcere și pasiune, la fel ca și artiștii care expun în seara aceasta, vă invităm să vă uitați la tot ce urmează cu pasiune și să vă bucurați de tot ceea ce se va întâmpla astăzi. Sărața Ștefănescu, criticul de artă care a fost de acord să fie alături de noi în seara aceasta, să vă vorbească despre expoziție și vedem după aceea ce mai urmează. Mulțumesc! Eu îi mulțumesc Cristinei foarte mult și Galeriei Soleil, care de fiecare dată reușește să, apropo de conexiune, să conexeze și să conecteze mai mulți artiști deosebiți, să creeze prietenii, să creeze legături afective și spirituale și, bineînțeles, să creeze legătură, în primul rând, cu public, să-l apropie cât mai mult de arta plastică și să creeze, de ce nu, momente frumoase și emoționante. Așa cum a spus mai devreme Cristina, această expoziție ne reconectează la esențele noastre umane, la legăturile uneori pierdute cu semenii noștri, la legăturile directe, la emoții, la sentimente. Este nevoie de aceste lucruri în această perioadă, a fost nevoie întotdeauna, iar artiștii sunt cei care reușesc să vadă, dincolo de lucrurile concrete, acele aspecte subtile ale vieții interioare, dar și ale vieții sociale, care reușesc să creeze legături între oameni. De aceea, această expoziție se află sub semnul conexiunilor sufletești și spirituale. Din punct de vedere stilistic, o să prezint cei 8 artiști care sunt din generații diferite și care fiecare dintre ei propun discursuri vizuale surprinzătoare prin ineditul modului în care au reușit să sintetizeze ideile și modul în care au reușit să creeze un discurs plastic care să ajungă la inimile noastre, ale privitorilor. O să încep în ordinea în care i-am găsit pe afiș, nu este niciun fel de ierarhie în acest sens. Ei sunt uniți de ideea aceasta de a putea fi împreună la un discurs plastic de reprezentare abstractă, pentru că această expoziție este una non-figurativă, este un stil abstract. Aceasta ar fi una dintre legăturile și una dintre notele comune ale celor 8 artiști. Acum, modul de reprezentare în cadrul artei abstracte este evident diferit de la artist de la artist, în funcție de personalitatea sa și în funcție de modul în care ei au reușit să se apropie de acest stil. Revenind cu numele lor, deci o să iau în ordinea afișului. Așa cum am amintit mai devreme, fiecare compoziție este o descoperire a resorturilor interioare ale artiștilor, ale resorturilor interioare umane. Acestea aflându-se sub semnul unui discurs plastic, incitant și echilibrat din punct de vedere estetic. Andala Călinescu prezintă o compoziție care combină într-un mod subtil figurativul cu formele ce capătă însușiri fabuloase, sugerând în spațiul plastic sensuri și semnificații reprezentate prin configurații expresive și nuanțate. Vreau să spun că unele dintre lucrări combină zona figurativului, un figurativ abstractizat ușor, cu formele abstracte geometrice, dar uneori avem de a face cu aceste lucruri. Deci diferă foarte mult aceste, ei se joacă cu aceste registre.
și creează forme inedite și exprimări plastice inedite. Andreea Ivanciov se remarcă prin formele fluide, sugerând mișcarea continuă de aranjare a spațiilor și formelor, sugerând constelații, dar și întoarcerea la geneza esențelor pure. Construiește prin culoare, creând efecte vizuale de o plasticitate remarcabilă, condurând un orizont optimist în care luminozitatea joacă un rol esențial. Antonina Sofia Sociu are capacitatea de a vedea dincolo de aparența lucrurilor, esențializând verosimilitatea unor sensuri profunde, redând autenticul prin mijloacele plastice bine stăpânite, prin linii sugestive, conectându-se cu propriile stări și sentimente. Observăm în arta sa, în creațiile sale, o ritmare a spațiului plastic, stilistic observând anumite eumimii ale formelor și traversări imperceptibile ale câmpului plastic. Cătălina Armeanu realizează variate forme de expresie prin configurațiile abstracte, unde simetriile și asimetriile formelor dialoguează cu un joc subtil. Un joc subtil de concepte, transferate plastic, cu mult rafinament. Corina Chirilă este și se vede că vine și din zona biologiei, o știință care care ne creează o conexiune, o știință care, de fapt, reprezintă viața, se implică viața, proiectând în spațiul plastic forme ce sugerează nașterea unei lumi complexe și pline de mistere. Cromatica dominată de un albastru, de nuanțe de albastru deschis, transmit serenitate și speranță. Mariela Juverdeanu creează prin formele propuse o viziune suprarealistă asupra unei posibile realități, cu rădăcină în zona unui onirism bine structurat. Sigur, lumea visului a inspirat foarte mulți plasticieni, dar și scriitori. Simbolul scării, al fluturului de lumină, ce transcede spațiul cosmic, reprezintă dorința sa de evoluție și devenire. Aurel Pătrașcu prezintă prin fiecare dintre lucrările sale o anumită vibrație interioară realizată printr-o reprezentare ingenioasă care imprimă formelor ritmuri interioare care se conexează acelor ritmuri muzicale ce tind să atingă un echilibru spiritual. Dragoș Lupu, prin tușele sale de culoare și liniile expresive, completează suprafața ritmată și elaborată, raportarea sa tematică la motivele vizuale, dobândind complexitate prin evocarea elementelor de reprezentare specifice discursului bidimensional. Structura compozițională a sa este una bine gândită, nuanțele cromatice creând veritabile eclaraje de o surprinzătoare plasticitate. Întreaga expoziție este una care incită privitorul, care creează noi idei, noi perspective de a privi lucrurile, noi percepții ale celor care privesc și este un spectacol vizual reușit pentru care eu îi felicit pe artiști și pe cei care au organizat această expoziție. Mulțumim foarte mult! Și cu această ocazie aș vrea să-i și cunoașteți pe artiștii educați în seara aceasta. Speranța, te rog. În ordinea aceasta, da? Andana Călinescu, doamna, este? Că n-am văzut-o. Da, doamna Andreea Ivanciov? Este? Să o cunosc și vreau să menționez aici că ai spus și la Paris, de curând, anul trecut, la sfârșitul anului 2023, am bucuria să o prezint pe doamna Antonina Sofia Sociu. Felicitări! Doamna, o invit aici pe doamna Cătălina Armeanu și o felicităm. Domnul Dragoș Lupu, îl invităm aici în...
scenă ca să felicitări. Așa? Îl menționez pe domnul Aurel Pătrașcu, despre care am vorbit. Au fost de ultim pe afiș, dar nu neapărat cu mine se să știți cum e. Este vorba despre ordinea de pe afiș. Bună, și doamna Andana Călinescu, și fetele s-au știut și i-am avut curioză să-i deschidă. I-am explicat despre asta. Felicităm, o menționăm și sigur toate acestea o aplaudăm. Pentru că toate acestea vor rămâne în continuare. Da? Mulțumim! Mulțumim, Speranța! Noi în seara aceasta o avem invitată și pe doamna Doina Ghițescu. Doamna Ghițescu? Veniți un pic lângă mine. Care a fost și este alături de noi la toate vernisajele pe care le organizăm și toate expozițiile pe care le organizăm. Însă este foarte conectată cu lumea artistică, ne-a susținut de la început, continuă să ne susțină și ne face plăcere să fie prezentă și în seara aceasta alături de noi. Mulțumim foarte mult, doamna Ghițescu, aplauzele noastre. Doamna Ghițescu nu are nevoie de microfon. Îl dau? Da. Așadar, dragi artiști, doamnelor, domnilor, prietenei artiștilor și, desigur, prietenei artelor frumoase. Pentru cei care mă cunosc mai puțin, sunt actrița Doina Ghițescu, un prieten foarte apropiat al Galeriei de Artă Soleil. Galeria de Artă Soleil organizează acest eveniment aici, la Hotel Caro. Un hotel grandios, vastuos, care primește creațiile artiștilor plastici cu generozitate. Galeria de Artă Soleil mai păstorește o galerie, mai păstorește un loc atât de frumos și acolo, într-o zonă din Cotroceni, pe strada Nano Musceli. Astăzi însă suntem la Hotel Caro. Eu îi cunosc pe foarte mulți dintre artiștii care astăzi expun în această galerie. N-au venit chiar toți, îmi pare rău că lipsește Andana Călinescu, pe care o cunosc încă de la începuturile ei într-o artă vizuală. Dar este Corina. Corina Chirilă. La început, cine o vede pe stradă și nu-i vede lucrările, are o aparență de fragilitate, de porțelan de China, dar ea are o mare vigurozitate în realizarea creațiilor ei. Eu am cunoscut-o și în alte galerii, invitată de alți prieteni și organizatori de evenimente și mi-aduc aminte că acolo, la un moment dat, într-una din ele, a fost o licitație. O licitație cu asemenea obiecte create de artiștii prezenți acolo, iar ea a reușit pe o temă absolut și curioasă, dar și generoasă, cu boabele de cafea, o pictură pe această temă, unde a fost apreciată de critici de specialitate. A primit premiu, iar două lucrări mici, miniaturale, se află chiar la mine, pentru că, vedeți dumneavoastră, profilul autorului, chiar dacă ea este micuță la trup, este puternică în realizarea unei cromatici și astăzi aici, cu atâta frumusețe, la Hotel Caro a picturilor abstracte. Felicitări pentru ea! Felicitări pentru un Dragoș Lupu absolut fabulos. Îi cunosc începuturile și este foarte des invitat și la expozițiile organizate de arhitecți, de Institutul de Arhitectură. El, într-adevăr, are o explozie și cheițele lui, mă refer acum la picturile din această zonă abstractă, cheițele lui într-o artă vizuală au idei semnificative care poartă arta
bine așezată în veșmântul pe care el l-a simțit, l-a gândit, l-a conturat și l-a dăruit creației sale. M-a surprins plăcut o tânără pe care nu o cunosc, se află aici în fața mea pentru prima dată. Este vorba de Sofia. Sofia Suciu. Suciu. Am zis bine, da? Acum. Într-adevăr, ceea ce faci tu are frumusețe, are greutate, are noblețe, are rafinament. Cromatica pătrunde acolo unde trebuie și vorbește sufletului și emoționează. Te felicit, așa cum o felicit și pe Cătălina, pe doamna Cătălina, pe care o cunosc de ani buni. O revăd cu plăcere, tot aici la Caro, v-am reîntâlnit după atâta vreme. Și într-adevăr, probabil că vedeți dumneavoastră Cătălina, care se apropie pe undeva de vârsta mea, sau eu de vârsta ei, a învățat că în viață vin și tristeți și bucurii, dar fiecare dintre noi își poartă steaua norocului în sân, iar arta este pentru tine, Cătălina, frumusețe, generozitate, căldură, tandrețe, chiar dacă este arta abstractă, dumnezeire într-o iubire. Cât lucru frumos, mulți nu sunt prezenți aici, prima premiantă, prima care a primit diploma, Andreea, da? Nu te-am cunoscut, dar să perseverezi, pentru că, într-adevăr, ai de ce. Există o steluță care are un tumult și care are o zbenguială, aș spune eu, într-un joc de creion, atât de frumoasă acolo, în țărtărașul acela discret al tău, încât trebuie să o arăți lumii. Lucrurile acestea toate vorbesc. Ele sunt așezate ca mărgelele pe ață. Cei care cunosc și îndrăgesc arta plastică știu prea bine că nimeni nu se poate declara a toate cunoscător în acest domeniu. Nimeni n-ar putea să alcătuiască fel de fel de clasamente, susținând că a descoperit cel mai mare pictor, cel mai mare tablou, cel mai bun pictor, cel mai bun tablou. Se poate bucura într-adevăr doar cel care înțelege că este o lume aparte, lumea artei vizuale. Aici, ca într-o adevărată constelație, artistul sclipește o clipă în univers prin talentul hărăzit de bunul Dumnezeu, iar timpul are menirea lui în jocul acesta universal. Spiritualitatea dumneavoastră, prin educație, prin cultură, desigur că vă înnobilează. Aș vrea să vă spun că nimeni nu este singur. Ea a reușit, Cristina Raicu, cu adevărat să adune o grupare de artiști meritorie. Astăzi aveți armoniile voastre, aveți lucrurile care vă apropie și toate sunt și vă reprezintă. Există și vă reprezintă. Este foarte bine și aș dori ca aceste lucruri să fie auzite și de oameni care poate cunosc mai puțin despre truda artistului. Să mergi acolo, la el, să-l vezi lucrând. Câtă trudă! Poate are și-o cu totul altă profesie. Însă pictura este cea care nu-l lasă în pace. Însă zgomotul acesta lăuntric, produs de arta vizuală, de arta creativă, de arta aceasta, atât care nu vă lasă în pace, vă zgândere, vă dă frumusețe, vă dă o liniște, vă dă un echilibru, vă repliază de atâtea ori. Bravo, Cristina Raicu, ai reușit împreună, dându-ți mâna așa ca într-o frumoasă pictură care îți place când o vezi și simți și parfumul, dându-ți mâna cu domnul Pandelescu, Adrian Pandelescu, să reușiți să creați adevărate valori. Valori ale valorilor. N-am zis greșit. Pentru că fiecare dintre dumneavoastră sunteți o personalitate mai mult sau mai puțin cunoscută. Iar ei doi, împreună, Cristina Raicu și Adrian Pandelescu, au reușit să vă aducă într-un mănunt floral, care într-adevăr îți face plăcere să-l vezi. Eu sunt bucuroasă de această întâlnire.
Nu știu dacă am uitat pe cineva, poate unii sunt undeva în spate și eu nu vă văd aici din cei prezenți și pe care îi cunosc, repet, pe o parte dintre dumneavoastră. Aș vrea să vă spun că nimic nu este întâmplător. Este o vreme pentru toate și un rost în toate. Voi pictați, ca și cum ați spune, aici sunt culorile mele, aici sunt prietenii mei și fântânile. Aici orizontul este pe rând, roată de alb, inimă. Și atunci, noblețea aceasta va așeza-o în ochi, în privire, vizual, tactil și să nu uităm că poate ea va da și râurile ei, și ochii, și soarele, și toate creează. Toate acestea creează. Fără aceste simțiri, fără cel vizual, fără cel tactil și fără cel care iubește această artă, nimic nu se poate. Dumnezeul este acolo în ceea ce faceți. Iubirea este acolo pentru că voi lucrați cu iubire. Ca și cum ați spune, tulburătoarea mea frumusețe artă ești tu. Din tine m-am născut. Pe mine însumi să mă pot cunoaște, în tine mă întorc. Și conștiință sunt din conștiință. Și tu ești universul meu și lumea mea și casa mea și mâna mea zbâcnind direct din minte. Tu ești penelul meu zbâcnind direct din minte. Tu ești ultima picătură din inimă. Ești tu. Acest pământ pe care stau, ești tu artă. Și casa în care stau, ești tu. Și atunci nu pot decât cu tine în armonie să-ți dăruiesc iubire pentru mine, pentru cel de lângă mine, pentru cei care privesc întru Dumnezeu. Fericiri și izbânzile artistice pe care le meritați cu adevărat toți care lucrați și tudiți într-o artă vizuală.
Who you are, wanting
Socializați în continuare, pentru că despre asta este, despre întâlnirea